însă un run foarte bun cu care s-a apropiat la o singură lungime. Din nou însă un avans de 4 puncte pentru media și să vedem această posesie a oaspeților, însă reduce din handicap Kakarudis. Un început foarte bun pentru grecul energiei care se află în aceste momente pe parchet alături de Lewis Darby, Watson, Diapa și Karpels. De partea cealaltă, mediașul cu Mandache, Willy Kemp, Țiaras, Maroevic și Slavisa Bogavac. Posibilitate pentru Energia Rovinar de a egala sau chiar a trece în față pe această posesie. Kakarudis. Duelul Elen cu Iorgos Tsiaras, perfect executat, aruncarea din întoarcere. Este egalitate la sala sporturilor din Mediaș. Bogavac pentru aruncarea de la distanță a lui Mandache. Singura aruncare de 3 până în acest moment reușită de echipa gazdă. Multe încercări de partea cealaltă. Rovinare înscrie pe contraatac prin specialistul la acest capitol, Lewis Darby, și trece pentru prima oară în față în această confruntare din etapa a 6 a Ligii Naționale. Mandache exagerează cu aruncările de la distanță. Contraatac acum încă o dată al oaspeților. Se descurcă excelent și micuțul Jordan Watson. 4 puncte pentru fundașul de 1,78 m până în acest moment și iată cum energia preia inițiativa pe începutul mai bun al gazdelor. O apărare în zona acum a echipei din Târgu Jiu. Apărare tăiată de pătrunderea lui Slavisa Bogavac. Prima greșeală personală pentru pivotul american Will Reinke. Minut și jumătate din primul sfert, Energia Rovinar este în penalizare, Bogavac ajunge la libere. Foarte bine a intrat compatriotul său în acest joc de pe banca de rezerve a mediașului, este vorba de Radomir Maroevici. 5 puncte și 3 recuperări acumulate deja de pivotul sârb de 2,07 m. Ambele libere pentru Bogavac. Jordan Watson readuce energia în atac. Trece la o apărare în zonă și trupa lui Marcel Center. Să vedem ce se va alege din jocul de pase al albaștrilor. Karpels. Sunt 2 secunde de atac. Trebuie să arunce de la mare distanță jucătorul cu dublă cetățenie română și israeliană. Mingea nu atinge instalația. Apărare aplaudată de cei aproximativ 400 de suporteri veniți în această seară să susțină mediașul. Tribunele sălii sporturilor din media se află și o micuță galerie a gorjenilor. Micuță, dar inimoasă. Să vedem această aruncare de la distanță a lui Willy Kemp. O aruncare scurtă. Un minut al primului sfert, Karpels care pasează aiurea în out. Andrei Mandache schimbat de Marcel Center pe finalul primului sfert. Mingea care a trecut pe la Liviu Dumitru, o pasă în adâncime greșită de Bogavac. Lewis Darby schimbă frumos direcția pe contraatac, dar lasă în spate pentru Will Reinke, care nu dispune de agilitatea necesară pentru a se redresa în plină viteză. Fault acum pentru Jordan Watson.
care nu este de acord cu această decizie a arbitrilor. Protestează în continuare fundașul de 1,78 m, care a comis a doua sa greșeală personală. Are 4 puncte și 4 recuperări acumulate deja Jordan Watson, care la 1,78 m vine de multe ori să ajute pivoții la rebound. Să fie precis la aruncările de un punct Slavisa Bogavac. Kakarudis aruncă repede de la distanță, Carpels este acolo și mai oferă o șansă energiei pe această posesie. Reinke cu blocajul pentru Watson. Carpels din nou nevoit să arunce, presat de timp. Este finalul primului sfert. Un sfert interesant, încheiat, iată, la egalitate, 17-17. După începutul bun al gazdelor, vă spuneam, energia s-a redresat, a preluat inițiativa, iar acum avem egalitate. Kakarudis, principalul marcator al energiei în acest prim sfert.